Eu aș spune că în jur de 80%, chiar poate spre 90% dintre suplimentele de pe piață conțin aditivi și excipienți. Cel mai folosit aditiv din industria suplimentelor este stearatul de magneziu E470B. El împiedică lipirea substanțelor și are rol și de destabilizator, de exemplu. Acest stearat de magneziu este cel mai problematic dintre aditivii folosiți. Din ce cauză? El poate interfera cu substanțele active din suplimentul respectiv și poate îngreuna absorpția substanței active. Problema mai este că în ziua de astăzi, cum ai spus tu, 9 din 10 români consumă suplimente și nu consumăm doar un singur supliment. Sertarul, din câte am văzut eu, sertarul este plin de suplimente, se consumă și câte 10 suplimente pe zi. Problema unde este? Tu, dacă consumi 10 capsule pe zi, tablete, depinde de forma suplimentului, ajungi să consumi o cantitate mare de stearat de magneziu, poate și peste 1 gram, ceea ce este foarte, foarte mult. Stearatul de magneziu, pe termen lung, poate afecta sistemul imunitar și negativ, adică afectează sistemul imunitar, slăbește mai exact sistemul imunitar.